Cred că o să fie electrizant să se audă sunetele instrumentelor în tot Clujul. Aplauze pentru fanfara Ciocârlia și mulțumim de prezență! Până dimineață. Deci nu e rău. Ca și ei bere. Te rog, lasă-mă să-mi manifest competența. O să bei acum, na. Dă-o. Pe toată perioada festivalului găsim piano barul. Da. E bine că trebuie să știi să cânti ca să bei o bere.
bunătăți. Ce faci acolo? Pâine. A luat tu de scovergă? Exact. O scovergă, două scovergi. Multe scovergi. Foarte tare. Așa, și după aia scovergile merg acolo la plăjit supravegheate de Darty. Fii atent că le supraveghează. Asta plutește. Hai de capul meu. Niște bunătățuri excelente. Park, mergem să-l vizităm pe Darty. Așa cum ați văzut adineori, sunt cei patru burgeri românești reinterpretați pe care îi pregătește el. Fiecare burger este în a lua de scovergă, respectiv a lua de plăcintă. Și sunt patru burgeri: vită, porc, pui și vegetarian. Ieri l-am vizitat pe Darty, a dus câteva imagini. Să mergem iar să-l vedem, pentru că e soare și nu mai plouă la Cluj și ne putem bucura de Jazz in the Park. Și i-am adus prăjitură. Dacă el ne dă burger, noi i-am adus ceva dulce. Neapărat trebuie să ne dea gratis dacă i-am adus prăjitură gratis. Ideea este că sunt meniuri combo. Luați burgerul și vine berea sortată. Un concept super fain făcut de Darty și de Starop Ramen. Mergem să ne luăm burger, mergem să îi dăm prăjitură la schimb. Și atmosfera e super faină aici. Am văzut oameni care învață să cânte la tobele instalate de Starop Ramen. Am văzut oameni care, în ciuda vântului, în ciuda multiplelor zile de ploaie, s-au bucurat de muzică. Au dansat în ploaie cu și fără umbrele, cu și fără cizme de cauciuc. Pentru că de asta îmi place mie Jazz in the Park. Mie îmi plac toate festivalurile, dar Jazz in the Park are un vibe aparte, tocmai de asta, pentru că sunt oameni ultra boemi care chiar se bucură de muzica asta. Sunt mai multe scene în Parcul Central din Cluj și pe malul Someșului și la Muzeul de Artă. Și... Dar ideea este că în Parcul Central toate sunt gratuite, sunt trupe super faine, ați văzut și în vlog bucăți de concerte. E o atmosferă ultra boemă, tot parcul e plin de luminițe, tot parcul e plin de oameni care se simt foarte bine. Să-mi iertați freza, dar vântul bate la Cluj chiar dacă nu plouă. Și o zi super faină. Toate zilele au avut ceva special. Ne-am făcut și picnicul și totul e ultra super boem și așa cum ar trebui să fie. Bate-ne și tu un rind, că după atâta lipsă de rind. Arată-ne un pic. Poate ne inspir să încercăm și aia mai bălant. Un
ramen dark și asta e burgerul cu carne de vită, da? Bun. Carne filtrată? Știu, dar e 15. 15. Da, vis-a-vis. Îmi zici un pic și care e faza cu paharul? Mergi la urmă cu bonul, la costumețul ăla verde și primești 3 lei cu paharul. Ah, foarte tare. Deci sunt pahare returnabile și reciclabile. Am găsit pe Dani, am adus prăjitură pentru proverită. Iată, merită că azi nu muncește sau ce? Ca supervizează. Astăzi mănânc doar de sertul. 1, 2, 3. Vișine. N-am mâncat vișine am ăsta. L-am adus tuturor. Mulțumim mult de tot. Doamne. Pentru că Darty a fost cu minte. Vedeți că au sâmburi. Darty! Vedeți că au sâmburi, să nu vă spargeți gingiile. Putem să facem, putem să punem și noi aici. Da. Ca un fel. Păi asta este ideea. Asta este meniul lui Darty. Și punem aici apendice de la Teo, prăjitură cu vișine. Doamne, ce bine. Să băgați. Poți să mănânc acum. Ia vezi, ia bagă. E bună, vezi care ți. Vezi cu sâmburii. Foarte bună. Jazz in the Park e distracție. Asta fiind zise, mă întorc la bere. Hai cu Starobran. We'll be right back.
Mulțumim, mulțumim, mulțumim!